Jungla africană. Un leu poate să fie oriunde în iarba asta. De obicei stau aici în umbră. Ar putea acum să se stea la pândă în iarbă. Băieți, nu vă recomand. Opa! Struțul! Băi! Cam măricel struțul ăsta, mai mare decât un curcan. Să vedem ce mai e pe aici. Struțul. A, uite unde are și cuibul. Yo. Rest deck. Bă, da, locuri de odihnă și fumat nici de-al dracu n-ați face. Bird hide. N-am, frate. Redemere Trail. Dykert Trail. Hai să mergem pe Dykert Trail. După Struț. Bă, unde e ălalt? Ia uite-l, mă mâncați, aș fi atent că ăsta e cam nervos, o. Opa. Ia să ne... Și atent că ăsta a fost la toaletă, bă. Bă, prietene. Ai capul la mic, dar dacă-ți puși cuna, știi cum ți-l umflu? Ca la hipopotam ți-l fac. Hai că măcar asta mâncă frunze, nu mă ciugulește pe mine. Ia să ne punem noi aici frumos. Să vedem ce avem în straiță. Vedem ce avem în straiță. Vedem ce avem în straiță. Este hartă. Moreleta Clough Nature Reserve. Stai bă aici. Opa! Ce-ai făcut, bă, nene, bă? Struț! Cam bate vântul pe aici. Mă împușcă ăștia de mă văd cu țigara aprinsă. Mă împușcă ca pe... Uite așa frumos. Mai filmăm noi niște iarbă din asta unde stă leu. Să vezi dacă prinde asta. Mergem pe aici pe... Opa! Aici pe... Fii atent, struțul. Opa! Tot felul de... Bă, mâncați-și dacă nu-i ceva aici în tufele astea. E cu numai rinocer să nu fie. Aia trebuie shotgun sau lovitură de tun să îi oprești. Vine primăvara. Vine primăvara. Băi, ăștia ies să vedem dacă nu facem rost de vreo antilopă. Facem rost de vreo antilopă de pe aici. Opa! A lăsat
leul ăsta are culoare exact ca iarba, dacă nu calci pe el și nu-l vezi. Ce să mă trag la pădure, că e scură camuflaj de umbră. Shadow Warrior. Bă, frățioare, dacă ești pe unul pe aici, ești luminată aș fața. Dacă nu stau lei aici, nu mai stau niciunde. Opa! Antilope. Așa de cu coarne ascuțite, bă, fratele meu. Unde tu să te urci aici? Dacă vine una pe mine, să vezi ce gaură îmi dă la chiloța asta. Ia uite-le, mâncați așa. Nu, și leul cred că stă pe aici acum. Bă, prieteni, eu n-am nimic cu voi, distrați-vă, jucați-vă. Mergi așa pe drum încolo, n-am nici bani la mine. Deci hai să fim înțeleși o treabă. Băi, fraiere. Ha? Care ești mai... Bă, stai ușor că eu n-am coarne. Nu sunt pericoloso. Nu sunt pericoloso ăștia. Cum stau de liniștit, se pare că nu miroase a leu. Normal ai simțit miros de animal de ăsta feroce din Românica. O, ce cald se face. Mai bine rămâneam la restaurant. E cu căneciurizări, auzi. Opa! Acolo e o mașină în față. Aia, cred că-s la treabă ceva cu... Yo. Fii atent, bă. Gata, vine primăvara și aici, nu știu cum dracu nu înfrunzesc astea, că iarna e 20 de grade. Zici că le dă la ordine după calendar. Aici, dacă vine leu, frate, apuc numai să-i bag blițul în ochi de la 2 metri și îi trag din aia ca la lăcătuș. Altfel n-ai ce. Dar ce de păsări zboară ăștia. Nu știu de alea care dau alarma. Ok, hai că facem un film la restaurant unde mă pricep mai bine la comentarii. Ok.